Salut și bun găsit la o nouă serie de tutoriale aici pe tutorialzi.com. Sunt Cătălin, iar în acest video vă voi prezenta interfața Max-ului. Poate că pare puțin copleșitor la prima vedere, cu atâtea butoane și meniuri peste tot, însă odată ce înțelegi oarecum logica, este relativ ușor. Bun, hai să începem cu partea de sus. În stânga avem butonul magic, unde sunt comenzile standard de administrare a fișierelor, pe care le știm și din alte programe, gen crearea unei scene noi, deschiderea, salvarea scenei și, bineînțeles, importarea și exportarea obiectelor din și pentru alte programe. În dreapta butonului magic avem 3 scurtături către crearea, deschiderea și salvarea scenelor, precum și butoanele de undo și redo. Mai jos avem o serie de meniuri unde avem toate comenzile și uneltele pe care le știe Max-ul. Nu o să umblăm prea des pe aici pentru că în mare parte din uneltele pe care o să le folosești cel mai des de aici le găsești în bara de unelte sau în panoul de comandă. Ca să-ți faci o idee, numele meniului sugerează cam ce găsești în el. Spre exemplu, la Create avem opțiunea de a crea diferite obiecte în scenă, de la Standard Primitives, Extended Primitives și așa mai departe. La Modifiers avem uneltele cu care modificăm acel obiect creat. La Animation le putem anima și așa mai departe. Sub acest șir de meniuri găsim Main Toolbar-ul sau bara de unelte. Nu o să explic acum fiecare buton în parte, momentan e suficient să știi că aici sunt butoanele de translatare, rotire și scalarea obiectului. No, bun, mai departe. Aici în dreapta avem Command Panel-ul sau panoul de comandă, mai pe românește. Asta e practic pâinea și untul Max-ului, când vine vorba de creare, modificare, oarecum și animația obiectelor în scenă. E împărțit în câteva taburi, primul fiind Create, de unde putem crea obiecte primitive, forme 2D, precum linii, cerc, text. Putem crea lumini, camere și așa mai departe. În următorul tab putem modifica obiectul creat. Spre exemplu, dacă selectăm acest chainic, avem aici câteva detalii despre el, numele, putem adăuga câteva modifiere care practic o să-l modifice. Câțiva parametri, bineînțeles asta se schimbă în funcție de obiectul selectat. Mai avem Hierarchy, Motion, Display și Utility pe care o să le detaliem în tutorialele viitoare. În partea de jos avem sliderul pentru animație, da? Câteva butoane pentru setarea keyframe-urilor în animație, butoanele pentru redarea animației, forward, back, play, tipic playerelor pe care le știi. În dreapta jos avem uneltele pentru navigarea în scenă. Bun, mai departe. Aceste 4 mari ferestre, 4 mari dreptunghiuri, sunt viewport-urile. Aici este locul unde interacționezi cu obiectele din scenă unde o să-ți petreci mai tot timpul în Max, cât o să lucrezi în Max. Avem perspectiva, vederea din față, vederea de sus, vederea laterală, plus alte câteva. Back, right și așa mai departe. Momentan, cam atât despre interfață. Data viitoare o să discutăm despre navigarea în viewport, diferitele moduri de afișare și câteva alte elemente. Așa că ne auzim în următorul tutorial.